Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre căderea frunzelor răsadurilor. Am primit întrebări din partea dumneavoastră legate de această problemă și atunci v-am rugat să-mi trimiteți niște fotografii și v-am cerut să-mi dați câteva detalii legate de acele condiții în care cresc răsadurile dumneavoastră. Și probabil că deja ați înțeles de ce v-am întrebat atâtea lucruri. Pentru că cauzele căderii frunzelor la răsaduri pot fi diferite și prima cauză poate fi lipsa luminii. Mulți grădinari consideră că dacă ei vor semăna semințele culturilor pentru răsaduri mai devreme, atunci răsadurile la momentul transplantării vor fi mai bine dezvoltate, vor fi mai mari și ca rezultat ei vor obține recolte timpurii. Însă această gândire este greșită, pentru că, în primul rând, să nu uităm că orice cultură are perioada ei de răsad. Ținem minte că roșiile au o perioadă de răsad între 45 și 60 de zile, ardeii și vinetele între 60 și 80 de zile, castraveții, dovlecei și alte rude ale lor au o perioadă de răsad între 15 și 30 de zile. Și dacă dumneavoastră, de exemplu, veți semăna roșii în luna februarie, iar în luna mai, în mijlocul lui mai, le veți transplanta în grădină, atunci puteți să calculați cât timp va trece din momentul răsăririi până în momentul transplantării răsadurilor. Cu siguranță, acest termen este foarte lung și dacă acesta va ajunge la 90-100 de zile, este exagerat de mult. Și în acel moment răsadurile vor fi îmbătrânite, vor fi slabe, cu imunitate scăzută și ele vor fi vulnerabile în fața bolilor și dăunătorilor. Și ca rezultat, recolta pe care o veți obține va fi foarte slabă, dacă o veți obține. O altă problemă care apare atunci când semănăm culturile noastre prea devreme pentru răsaduri este lumina. Pentru că dacă semănăm roșii, ardei, vinete în luna februarie, de exemplu, și le ținem pe pervaz, gândiți-vă că în luna februarie ziua este scurtă, sunt foarte puține zile însorite și ca rezultat plantele noastre vor suferi din cauza lipsei de lumină. Răsadurile se vor alungi, despre alungirea răsadurilor am mai vorbit într-un alt video, vă las linkul în descriere și îl puteți vedea mai târziu. Și ca rezultat, planta fiind slabă, ea nu va fi în stare pur și simplu să crească, să se dezvolte bine și ca rezultat frunzele plantelor vor începe să cadă. De regulă frunzele cad de jos în sus. Și iată, trebuie să știți că acest lucru se întâmplă atunci când, în primul rând, ne grăbim. Sau dacă le-ați semănat la timp, dar nu aveți condiții să le oferiți. De exemplu, nu aveți o cameră în care soarele bate toată ziua în geam. Dacă nu aveți spațiu destul pe acele pervaze unde le țineți. De asemenea, trebuie ori să reduceți numărul răsadurilor în așa fel încât răsadurile să nu se umbrească, să nu concureze pentru lumină, sau renunțați la ideea de a vă produce singuri răsaduri. Pentru că de foarte multe ori, atunci când nu avem condiții și totuși ne ambiționăm să ne producem răsaduri, acestea până la urmă, până la final, adică dacă comparăm costurile îngrijirii plantelor cu recolta obținută, cu siguranță vom observa că astfel de plante ne-au costat foarte mult, pentru că în primul rând trebuie să le îngrijim, pe urmă căutăm cu ce să le fertilizăm, pe urmă căutăm cu ce să le tratăm și așa mai departe. Și toate aceste lucruri ne pot costa foarte mulți bani. Tocmai de aceea trebuie să fim foarte atenți când oferim aceste condiții necesare, absolut necesare plantelor noastre. Dacă nu le avem, mai bine nici noi să nu ne chinuim și nici plantele noastre să nu se chinuie. A doua cauză poate fi lipsa sau excesul de apă atunci când producem răsaduri. Este o veșnică problemă cum să le udăm în așa fel încât ele să se simtă confortabil. De multe ori grădinarii uită să și le ude. Consideră că este bine, dar ei uită că plantele trebuie udate la timp. Sau alții cu frica aceasta, din frică de a nu își pierde răsadurile din cauza secetei, ei le udă foarte des și atunci
plantele au exces de apă. Ambele cazuri duc la căderea frunzelor răsadurilor. Atunci când există excesul de apă, apa de regulă împinge aerul din substrat, acesta iese afară și rădăcinile nu mai funcționează normal. Și atunci planta începe să sufere din cauza lipsei de nutrienți, rădăcina nu mai funcționează cum trebuie și în cazul acesta cu siguranță este un mare stres pentru plantă și atunci ea începe să își regleze numărul frunzelor și atunci frunzele încep să cadă. Atunci când este lipsă de apă, în cazul acesta, planta simțind că este secetă, ea intră pe save mode, adică pe regim econom. Și așa cum gândește planta, ca să ne înțelegem, ea nu este în stare, pentru că apă nu mai este în substrat, apa deja s-a evaporat, da? Și atunci planta nu este în stare să se hrănească în întregime și ea începe să-și regleze numărul frunzelor și ca să ajungă măcar pentru câteva frunzulițe acele resturi de umiditate care au mai rămas. Tocmai de aceea seceta, adică lipsă de apă, este de asemenea o cauză care provoacă căderea frunzelor la răsaduri. Cum să ne dăm seama când este nevoie să ne udăm răsadurile? Despre acest lucru am mai vorbit de foarte multe ori, însă trebuie să știm așa. Dacă luăm vasul în care ținem răsadul nostru, de exemplu avem un pahar, dacă îl luăm în mână și acesta este foarte ușor, adică aproape nu-l simțim, atunci trebuie să udăm răsadurile noastre. Dacă luăm în mână paharul nostru cu răsadul și simțim că acesta este puțin greu, atunci nu este nevoie să îl udăm. Dar acest lucru, aceste simțuri se dezvoltă în timp. Tocmai de aceea, dacă sunteți grădinari începători, încercați cumva să vă dați seama dacă substratul este umed sau este uscat. Trebuie să găsiți o soluție, trebuie să găsiți o modalitate ca să vă dați seama dacă substratul plantelor dumneavoastră necesită sau nu necesită a fi udat. Este foarte, foarte important. Cauza numărul 3 este temperatura. Temperatură prea ridicată sau temperatură prea scăzută. Și de fapt temperatura este strâns legată de celelalte două cauze despre care am vorbit mai devreme, adică de umiditate și de lumină. Atunci când temperatura este ridicată, planta începe să consume foarte multă apă, adică rădăcinile pompează apa și ea se evaporă prin frunze. Și atunci aceste procese merg mult mai repede, pentru că este cald și evaporarea apei este accelerată. Și în cazul acesta, pur și simplu, substratul se poate usca mai repede și în cazul acesta, iarăși, planta va suferi și frunzele acestea pot cădea. Și de fapt, cu cât temperatura este mai ridicată, cu atât lumina trebuie să fie intensă și invers. Dacă vorbim de temperatură scăzută, în cazul acesta cu siguranță, în primul rând, vorbim de temperatură scăzută a substratului. De foarte multe ori, grădinarii care își țin răsadurile pe pervaz nu iau în calcul faptul că pe pervaz temperatura este mai scăzută decât în cameră. Și dacă, de exemplu, termometrul din cameră vă arată 22 de grade, ceea ce ar fi o temperatură foarte confortabilă pentru plantele noastre, pe pervaz temperatura poate fi chiar și 17 grade. Și dacă mai avem și curenți de aer reci, atunci este și mai rău, pentru că substratul se răcește, ceea ce duce la activitatea scăzută a rădăcinilor. Și cu cât mai scăzută va fi temperatura substratului, cu atât mai slabă va fi activitatea rădăcinilor. Și când substratul va ajunge la o temperatură de 10 grade, de la 10 grade în jos, atunci rădăcinile se pot opri din activitatea lor. Și în cazul acesta, planta va suferi. Chiar dacă noi vom considera că temperatura aerului este bună, temperatura substratului este scăzută și în cazul acesta planta va suferi și ca rezultat frunzele ei pot cădea. Cauza numărul 4 este nutriția. De foarte multe ori, grădinarii nu știu că planta se cere, adică răsadul se cere transplantat într-un vas mai mare. Dacă noi ne ținem răsadurile în vase mici și rădăcinile acestora deja vor umple
tot spațiul din vas, cu siguranță acest lucru va însemna că și nutrienții din acel substrat, dacă l-am pregătit corect, vor fi consumați. Și dacă noi vom ține răsadurile în continuare în același pahar sau în același vas, planta va suferi din cauza lipsei de nutrienți. Așadar, prima dată trebuie să verificați dacă rădăcinile, dacă scoateți planta din pahar, dacă aceasta se poate scoate ușor și vedeți dacă rădăcinile au umplut deja tot acel spațiu din vas, urgent trebuie să vă transplantați răsadurile în vase mai mari. În cazul acesta, dacă, de exemplu, aveți roșii acum în pahare de 250 de ml, următorul volum poate fi de 400 de ml. Luați un pahar de 400 de ml și vă transplantați roșiile în astfel de pahar sau vas ce aveți dumneavoastră. Și în cazul acesta, dacă veți pregăti corect substratul pentru transplantarea răsadurilor dumneavoastră, atunci planta din nou va avea nutrienții necesari pentru dezvoltare și ea nu va mai suferi. Dar lipsa nutrienților se poate vedea și cu ochiul liber, pentru că nu doar rădăcina ne spune acest lucru, ci și partea supraterană a plantelor. Dacă ne uităm la răsadurile noastre și observăm că ele au o culoare gălbuie, o tentă gălbuie și răsadul nu mai este de o culoare verde sănătos, să știți că răsadurile dumneavoastră au carență de azot. Dacă frunzele plantelor dumneavoastră au o tentă violacee, să știți că este vorba de carență de fosfor. Însă, de foarte multe ori, carența de fosfor nu este legată de faptul că în substrat lipsește fosforul, ci de faptul că substratul este foarte rece și planta pur și simplu nu are acces la acel fosfor, ea nu este în stare să-l extragă din substrat. Tocmai de aceea, dacă observați carența de fosfor, de cele mai multe ori aceasta se observă la răsaduri de roșii, de foarte multe ori primesc fotografii cu frunze mov, atunci verificați temperatura substratului în care sunt plantate răsadurile dumneavoastră și veți observa că dacă ați reglat temperatura, atunci și această tentă mov va dispărea și roșiile dumneavoastră din nou vor fi verzi și frumoase. Și dacă observați pe marginile frunzelor culoarea galbenă, adică frunzele plantelor se îngălbenesc la margine, să știți că este carență de potasiu. Iată, așa puteți să vă dați seama că plântuțele dumneavoastră suferă de lipsă de anumiți nutrienți și cu siguranță atunci puteți să interveniți și să le fertilizați. O altă cauză este excesul de nutrienți. Mulți grădinari consideră că dacă își vor fertiliza răsadurile în exces, atunci ele vor crește mult mai repede, ele se vor dezvolta mult mai repede și cu siguranță ei nu au răbdare să aștepte ca răsadurile să crească în mod natural. Pentru că tot ce înseamnă plantă, da, ea are ritmurile ei, ea are anumite stadii prin care trece. Dacă vorbim de răsad, prima dată germinează sămânța, pe urmă planta răsare, pe urmă ea un pic se oprește din creștere, pe urmă ea iarăși începe să crească, pe urmă îi cresc rădăcinile, pe urmă începe să se dezvolte și partea supraterană și totul este foarte bine gândit de natură. Noi nu trebuie să intervenim cu alte soluții ca să schimbăm toate aceste mersuri naturale. Și tocmai de aceea, așa cum v-am mai spus de multe ori, eu nu vă recomand să vă fertilizați răsadurile, dar dacă totuși o faceți, trebuie să o faceți corect. Și să nu uitați că acei fertilizanți care se folosesc la răsaduri trebuie diluați de 10 ori mai mult decât dacă le-ați folosi pentru plante mature. De exemplu, trebuie să scadă concentrația produsului. De exemplu, dacă un produs X se folosește în proporție de 10 ml la 1 litru de apă pentru plante mature, aceeași soluție se folosește în proporție de 1 ml la 1 litru de apă. Pentru că răsadurile sunt mult mai mici, rădăcinile nu sunt dezvoltate, planta este mică și ea nu este în stare să consume acești nutrienți pe care îi băgăm cu forță. Și mai mult de atât, să nu uităm că până în momentul în care planta are 2-3 frunze adevărate,
ea nici măcar nu are nevoie de nutrienți pentru că ea crește datorită energiei extrase din sămânță. De aceea trebuie să fiți foarte atenți. Foarte atenți cu răsadurile dumneavoastră, să nu încercați să le grăbiți creșterea, să nu încercați să grăbiți mersul normal al naturii. Pentru că natura s-a gândit la toate. Noi trebuie doar să ajutăm plantele noastre, dar nu să intervenim cu forța. Așadar, iată, ați văzut că și excesul de nutrienți poate dăuna plantelor noastre. O altă cauză despre care aș dori să vorbesc astăzi este curenți de aer. Dacă, de exemplu, vă țineți răsadurile pe pervaz, și iată acum a venit primăvară, toți facem curățenie, deschidem mai des geamurile în casă, curentul care intră pe geam poate dăuna plantelor. Poate noi nu-l simțim, dar plantele fiind mici și firave îl simt. Și asta înseamnă stres pentru plantele noastre. Și în cazul acesta, răsadurile reacționează la stres și frunzele lor cad. Tocmai de aceea, dacă dumneavoastră vă țineți răsadurile pe pervaz, atunci când deschideți geamurile pentru aerisire, aveți grijă să vă protejați plantele. Ori le mutați temporar într-un alt loc, ori le protejați într-un fel, le acoperiți cu ceva, nu știu, inventați ceva, ca ele să nu fie stresate de acest curent. Dragi prieteni, acestea au fost câteva cauze principale care pot duce la căderea frunzelor răsadurilor. Sper că v-am răspuns la întrebare, sper că sunteți mulțumiți de aceste informații, tocmai de aceea nu uitați să lăsați un like la acest video dacă acest material vă este util și interesant. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și să apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Iar eu vă aștept data viitoare, de asemenea vă aștept în comentarii și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere, ne vedem data viitoare!